Stridii foarte proaspete, așa cum îmi plac mie, cu un dressing asiatic foarte, foarte gustos. Haideți să-ți arăt cum le-am făcut. Mai întâi începem prin a selecta stridiile. Eu am ales Gilardo. Le desfacem. Nu vă recomand să le desfaceți în mână. După care scoatem carnea și o întoarcem. Le punem pe un pat de gheață sau pe un pat de sare udă. După care preparăm dressingul cu chives, pe care îl tocăm mărunt și îl punem în bol. Cu un ardei iute. Aici o să-i scoatem membrana și semințele. O să-l tăiem julien, după care brunoază. Adăugăm în bol. Vom folosi soia verde de la Kikkoman, pentru că este preferata mea și nu este foarte sărată. O adăugăm în bol. Tăiem puțin lime. Adăugăm și pe acesta în bol. Nu uitați să puneți cantități egale de lime, sos de soia de la Kikkoman și miere. Curățăm usturoi. După care radem niște coajă de lime, radem și usturoiul și îl adăugăm în sos. Amestecăm bine și cam asta este sosul. Punem sosul deasupra stridiilor, după care gustăm așa cum sunt ele. Mie îmi plac foarte mult și